înceapă discuția. Eu o să pun câteva întrebări comune în principiu, amândurora, după care o să deschidem discuția către sală. O să fie microfon care să circule prin sală, așa că dacă veți avea întrebări și cred că veți avea, vă rog să ridicați mâna și voluntarii vor aduce microfonul acolo unde vă aflați. O să scot și telefonul ca să am cronometru, să văd cum ne încadrăm. Așa. Cred că tehnic vorbind este în regulă. So, Mrs. Lorraine, if you please join us on the stage. Hello, nice to meet you. Yeah, I think those two are for you, I'm sure, yeah. And this one here. Yeah, that. So, I'm going to speak Romanian. O să vorbesc în română și Camelia va traduce, va face ceea ce am aflat că se cheamă șușotaj, ceea ce e un cuvânt splendid, trebuie să recunoaștem. Domnule Vișchi, ne auziți? Bună seara, vă aud perfect și vă mulțumesc pentru această posibilitate de a fi prezent la discuție. Și noi vă mulțumim. E bine că suntem în contact. O să încep direct cu întrebările, abrupt. O întrebare comună pentru Melissa Lorraine și pentru Andras Vișchi. Cum ați ajuns fiecare dintre dumneavoastră la acest text? Există un metabolism al scriitorului, nu? Lucrează în el o temă până ea se individuează, până are gestația și până ajunge text. E un proces întreg și cred că ne-ar interesa cum ați ajuns să transformați această poveste personală în text și cum s-a petrecut asta pentru dumneavoastră. Și o întrebare similară pentru Melissa Lorraine. Există apoi un metabolism al actorului și al omului care se întâlnește cu un text, devine atât de posedat de text încât îl joacă de peste 300 de ori, cum e cazul doamnei Lorraine, și cu intensitatea asta hipnotică pe care am văzut-o chiar și în varianta prescurtată, înainte de film, care nu poate să vină decât dintr-un profund atașament personal față de text. Deci cum a fost drumul fiecăruia dintre dumneavoastră către acest text? Acest text, din punctul meu de vedere, s-a născut dintr-o întâmplare. Memoriile scrise de mama despre deportarea noastră în spațiul concentraționar din Delta Dunării. De fapt, este vorba despre lagărul Lăctești în textul acesta. Deci, memoriile au apărut încă înainte de 89 într-o versiune cu nume pseudonim în Statele Unite. Acest text, după schimbările politice, a fost găsit de un producer american și m-a găsit pe mine ca să scriu un one-woman show pe baza acestei cărți scrise de mama. Așa s-a născut textul acesta, dar tema în sine este tema principală scriitoricească pentru mine, din cauza faptului că prima mea memorie conștientă este gulagul, faptul că sunt de fapt un prizonier, al 7-lea copil al mamei mele și tatăl meu este în închisoare. Sunt un scriitor, aș putea să spun, din multe puncte de vedere, unit tematic. Chiar anul acesta, în sfârșit, mi-a ieșit romanul despre această perioadă și mă bucură enorm acest lucru pentru că probabil că este o deschidere spre alte peripluri în viața mea. Bănuiesc că e deocamdată doar în maghiară romanul.
Da, este în maghiară, abia a ieșit de sub tipar și mă bucură faptul că săptămâna viitoare deja intră sub tipar a doua ediție a romanului și sper ca să apară foarte repede și în limba română, pentru că toți cei care apar cu numele lor în acest roman sunt în mare parte, de fapt, români, pentru că noi am fost singura familie austro-ungară, maica mea fiind austriacă, tata mea fiind maghiar, singura familie care vorbea limba maghiară în spațiul respectiv. Aceeași întrebare pentru dumneavoastră, doamna Lorraine. So I think part of my experience with this text was a falling out of love with the theater just before I encountered this play. How long should I talk before you're good? Okay. And so I thought maybe I needed to find a different profession because I had lost my love for the stage as a result of a feeling of it being a dark hole, a hopeless tradition in a way. And so when I read this play, it was like the oxygen came back into my lungs. Why? Why is that the case? I think I was raised, as the film said, in a very conservative Christian home that I felt was suffocating me somehow because I could not perform the character of a Christian according to my family. It didn't fit in my body. And somewhere in this text, I felt Andras making space for doubt as a huge part of faith. And I had never seen anything that contained all of it at the same time. All of the things that I felt to be true were present somehow simultaneously. And so I wanted to write to him and just tell him that he had written something I had never seen on paper. And I did, and he invited me to visit him in Transylvania, and the rest is history. O parte din experiența mea legată de acest text se referă la faptul că, practic, începeam să-mi pierd dragostea pentru teatru înainte să găsesc această piesă. Dintr-un punct de vedere, mi-era destul de greu să-mi regăsesc acea dragoste pentru scenă, fiindcă o percepeam ca fiind o gaură neagră, o tradiție fără speranță. Iar această piesă parcă mi-a readus oxigenul în plămâni. De ce spun asta? Pentru că, așa cum se spunea și în film, am fost crescută într-o familie destul de conservatoare, creștină și simțeam că mă sufoca toată această educație pe care am avut-o, fiindcă nu puteam să interpretez personaje creștine conform așteptărilor familiei mele. Iar în textul lui Andras am regăsit acest spațiu care conținea inclusiv elementul întunericului. Nu mai văzusem niciodată un text care să conțină toate aceste elemente pe care eu le consideram reale, toate aduse într-un text simultan. Așa încât i-am scris autorului, care m-a invitat să îl vizitez în Transilvania, iar restul e istorie. A apărut deja în conversație cuvântul dragoste. Dragoste față de teatru, dragostea
creștină, dragostea față de mamă și, de fapt, miezul tare și al filmului Melisei Lorraine și al piesei lui Andrașvișchi este, evident, această, de fapt, mai multe tipuri de dragoste care intră în concurență. Dragostea, când ți se cere să alegi între copii și soț, nu? În cazul piesei lui Andrașvișchi. Poți să salvezi copiii și poți să te salvezi pe tine dacă renunți la soțul tău. E un fel de Sophie's Choice pus în lagărul din România de la Lătești. Ce faci, și asta e întrebarea de fapt, nu? Sau ce faci, e o întrebare pentru fiecare dintre noi, ce faci când fidelitățile tale intră în coliziune? Ce faci când iubirile tale intră în coliziune? Poți să te salvezi, poți să mai salvezi ceva din viața ta? Și asta i-aș întreba din nou pe amândoi, și pe Andrașvișchi și pe Melissa Lorraine, pot răspunde în ce ordine vor. Cum se raportează la natura asta și a filmului Melissei Lorraine și a piesei lui Andrașvișchi de document al unor fidelități în coliziune, de document al unor iubiri în coliziune? Nu știu, pot să încep eu sau Melissa este da, gata? Sigur. Da. Întrebarea este foarte puternică și profundă și, de fapt, readuce, aș spune, în discuție conflictul tragic în care alegerile sunt la același nivel. Deci cele două părți din care ai putea să alegi ajung să aibă aceeași valoare. Eu cred că ieșirea din acest conflict este spre o a treia direcție, și anume alegerea libertății tale, care este oarecum rezolvarea sau deznodământul filozofic și existențial al Antigonei, spre exemplu, când nu poți să alegi altceva decât pe tine însuți, poți să alegi sufletul tău, aș spune, sau într-un termen mai cotidian, poți să alegi identitatea ta numai. Desigur, aceste rezolvări sau soluții nu sunt niciodată la îndemână, dar eu cred că există o inspirație interioară care te ajută să ieși din aceste conflicte care de multe ori sunt artificiale. Chiar și în piesă, conflictul este de fapt instrumentat și regizat de autorități în cadrul Julietei. Sau dacă luăm Romeo și Julieta, rezolvarea este spre libertatea amândurora în piesa lui Shakespeare. Problema este că acesta nu coincide cu alegerea vieții de multe ori. De multe ori coincide cu pierderea vieții, dar dacă ne uităm la istoria de dinainte din 89, ceea ce ne-a rămas din această perioadă au fost aceste decizii care în momentele respective păreau a fi absurde
Și totuși aceste decizii s-au dovedit să fie cele care și acum sunt o fundamentare a gândirii etice. Deci faptul că mama nu a divorțat de tatăl meu s-a dovedit a fi o decizie care cumva a pus istoria sau acele lupte mici și mari de putere le-a pus cumva în ghilimele. Cunosc multe povești de felul acesta, mai ales că în ultimii ani am lucrat și pe dosare CNSAS ale mele, ale tatălui meu, ale mamei mele și reiese faptul că sunt momente în istorie când noi credem că un sistem totalitarian, spre exemplu, este, nu găsesc acum cuvântul, este everlasting. Deci va ține cât toată viața noastră. Și acesta este marea problemă și marele conflict, să-ți pierzi credința, în posibilitatea libertății, pe care îl poți realiza și chiar și în condiții de detenție. Și aici este cumva un secret foarte interesant. Eu am cunoscut oameni care erau mult mai liberi în detenție decât cei care i-au pus acolo și i-au condamnat la foarte mulți ani de închisoare. Mulțumim, doamna Lorraine. I have been sitting here digging for an answer, and I have no idea how I really. I feel like my experience as a person really matches the end of the play, which is that I just keep putting another foot in front of the other, but I can't pretend that I've learned anything or that except to keep walking, I guess. So decisions like this, I mean, you saw how impossible the decision was to leave my marriage. And I will never know if this was just. So I can't pretend that the decision enlightened me as to how to make such decisions. Yeah. Am tot stat aici și m-am gândit la un răspuns și adevărul e că nu am nicio idee ce să vă spun. Simt că experiența mea ca om m-a dus, se potrivește cu experiența pe care ați văzut-o la finalul spectacolului. Tot ce îmi rămâne să fac este să pun un picior în fața celuilalt picior, iar și iar. Dar nu pot să spun că am învățat ceva în afară de a continua să merg înainte. Nu știu dacă ceea ce am văzut este corect, ceea ce am învățat eu este corect. Nu știu dacă decizia pe care ați văzut-o în piesă m-a luminat în vreun fel sau altul. I will say that it helps to imagine myself as my friend. It's much clearer somehow to understand when I first got divorced, I really lost the word God as a word. I couldn't conceive of the concept, and someone offered that I replace it with the word life or the word love. And this is much easier to identify which decision is life-giving, even if
isn't actually going to keep you alive, if you know what I mean. It's not about surviving, it's about increasing life or increasing love. And when I think about a friend's situation, I have much more discernment as to what is truly life-giving. Mă ajută să mă văd ca pe prietena mea. Când am divorțat, am avut senzația că l-am pierdut pe Dumnezeu. Pur și simplu nu mi-l mai puteam imagina, nici drept cuvânt sau concept. Iar cineva mi-a dat ideea să înlocuiesc termenul Dumnezeu cu termenul viață sau chiar cu termenul dragoste. Era mai ușor astfel să găsesc o identitate pentru o decizie care să-mi dea viață, care înseamnă ceva dincolo de supraviețuire și mă ajută să duc mai departe și viața și dragostea, iar când mă gândesc la un prieten, mi-e mult mai ușor să analizez situația. Răspunsul lui Andras Vișchi, nu? Când, acea parte din el când spune că în închisoare a cunoscut oameni mai liberi decât cei în aparentă libertate, sau răspunsul Melissei Lorraine în care spune că trecând peste traumă poți nu doar să supraviețuiești, dar chiar să sporești iubirea câteodată. Mi-a adus aminte de ceva ce spunea Țelan în discursul de recepție al premiului de la Bremen. Spunea: omul poate fi ucis, dar nu poate fi distrus. Și cumva și piesa lui Andras Vișchi și filmul Melissei Lorraine cam asta documentează. Și i-aș întreba, e ultima mea întrebare și apoi cred că avem timp de o întrebare din public, i-aș întreba următorul lucru. Astăzi la emisiunea lui Cătălin Striblea de la Radio Europa FM am vorbit despre cele două, și despre film și despre piesa de teatru, și a sunat în direct un domn. Primul apel a fost al unui domn care trecuse și el copil prin Lătești cu mama lui, erau doi frați și mamei lui i s-a cerut de asemenea să divorțeze și a luat aceeași decizie ca mama lui Andras Vișchi. Tatăl și mama lui s-au reunit după 17 ani și au continuat, spunea domnul Bejan, se numea domnul care a intervenit în direct, spunea domnul Bejan, după 17 ani când s-au reunit, s-au comportat ca și când se despărțiseră cu o zi în urmă și au trăit împreună câteva decenii. Și asta e ceva ce are calitatea mitului cumva. E o poveste la fel de puternică, nu precum Antigona, care a fost pomenită înainte de domnul Vișchi, sau ca Romeo și Julieta, mitul ăsta cultural, sau ca, nu știu, Cântarea Cântărilor, Lot și Stâlpul de Sare, toate celelalte mituri la care se face aluzie în carte. Și asta e întrebarea. Este dragostea mitul care ne e mereu contemporan? Ea e cea care face aceste povești atât de contemporane? Și o întrebare care se desface din asta e întrebarea dinainte. Ce facem când aceste mituri ajung să contrazică mitul libertății noastre sau celelalte mituri care ne țin în viață? Și apoi o să vă rog să puneți dumneavoastră din public, cred că de o întrebare sau două va mai fi timp, și de la ora 10, ca să fie așa un fel de contrapunct la discuția asta așa de tare, va fi aici un concert cu Night Losers, asta de dragul contrapunctului. Puteți răspunde în ce ordine doriți, tot domnul Vișchi primul sau Melissa Lorraine, cum preferă. De fapt, cred că și în cazul amintit din emisiunea de radio, întrebarea se pune în felul următor: există oare o dragoste eternă? În felul acesta a fost și anunțată această discuție și gândindu-mă la această întrebare, am ajuns la, poate nu la un răspuns, ci la un gând că eternitatea nu este o durată, ci eternitatea este o semnificație. Și într-o dragoste scurtă de durată apare
această suspiciune a omului că există eternitate. Deci întrebarea mea se referă nu la dragoste, ci la eternitate. Pentru că dacă există eternitate, atunci și dragostea scurtă are aceeași semnificație ca și dragostea care nu se termină niciodată, cel puțin în perspectiva acesta vieții pe care o trăim. Părinții mei au plecat din această viață ca și un Romeo și o Julieta care au ajuns la bătrânețe și au plecat cu aceeași dragoste cu care s-au cunoscut și gândindu-mă la ei și la viața lor, tot timpul am în fața mea această poate această apăsare oarecum a posibilității de a trăi cu aceste semnificații pe de o parte și pe de altă parte îmi dă această putere să-mi împlinesc cumva prezența mea cât mai este. Unul dintre scritorii mei preferați este vorba despre Imre Kertész, cel care a primit premiul Nobel în 2002. Spune la un moment dat, el este un supraviețuitor al Auschwitzului, spune la un moment dat că prin faptul că am acceptat invitația de a trăi, această invitație ne oferă posibilitatea să trăim o viață împlinită și să lucrăm pentru această viață împlinită. Chiar și căderile noastre poate să aibă aceeași semnificație dacă o cădere de-a noastră este asumată și este trăită în fața, nu știu, a comunității în care trăim, a copiilor noștri, nu știu, a studenților mei și așa mai departe. Mă gândesc mai mult și închei cu acesta, cuvântul cheie pentru mine este viața trăită cu semnificații, în care apare inevitabil această fundamentare și refundamentare a dragostei. I would say that part of my interest in the theater is in the creative power of speech. When you speak something into being that wasn't there before. So for me, these myths, including this play, which is not a fiction, all the language that we are given is how we create the love between two people. It's all about how we define it or how we describe it that makes it so. So the myths and the language and this text and these ideas and specifically testimonies of real stories like this one help us to craft our own epic love stories. And for me, part of my obsession with András Vizsgy's writing is that he doesn't write fiction usually. It's usually someone that he has come to love and witness and wants to spread this possibility because it happened to one person, so it's possible. And I think this again goes back to why I perform, because András introduced to me the possibility that I could be in
metaphysical situation where I have some say. I can demand something. This was never a part of my childhood. I was just subjected to reality, and I had to obey and do the right things, but I wasn't offered a universe where I could participate and modify and expand and demand something. And so we need the help of everyone who's come before us to help us use language to get to the next place as society and as a species. Cred că o parte din interesul meu pentru teatru se referă exact la puterea creatoare a discursului, a cuvântului. Pentru mine, miturile și piese precum această piesă, care nu este fictivă, se referă la acel limbaj prin care putem să creăm iubirea între două persoane. Modul cum descriem, cum definim iubirea, pentru mine, practic, se referă la un limbaj, la un tip de povești reale, care ne ajută să creăm povești de iubire ieșite din comun. Pentru mine, cred că motivul pentru care îmi plac atât de mult piesele lui Vischi se referă exact la faptul că nu sunt fictive, că ele ne dau posibilitatea să credem în faptul că aceste lucruri se pot întâmpla, fiindcă, iată, s-au întâmplat pentru o persoană, deci se pot întâmpla și pentru alții. Motivul pentru care mi-a plăcut să joc această piesă a fost faptul că Vischi mi-a dat posibilitatea să am un cuvânt de spus. Ceea ce nu s-a întâmplat și în copilăria mea. Eu trebuia să fac atunci anumite lucruri, dar nu aveam șansa să particip la schimbarea lor, de exemplu. Cred deci că avem nevoie de ajutorul altora, a celor care au fost înaintea noastră, pentru a putea să facem un pas înainte spre ca societate și ca specie până la urmă. Dragostea eternă ne-a făcut să depășim cu 4 minute timpul maxim alocat, deci nu mai e timp pentru întrebări din sală. Îmi pare rău că v-am păcălit. Mulțumim lui Andras Vischi și Melisei Lorraine pentru generozitatea de a fi cu noi și la ora 10 Night Losers.